atâtea categorii de oameni. Și m-am dus acolo în Apocalipsa 22 cu versetul 11 care spune: cine este sfânt să se sfințească. De aceea spunea cuvântul Domnului prin David, împăratul David, că cel ce umblă în neprihănire. Și cine e neprihănit, spune acolo, aleluia, să trăiască și mai departe în neprihănire. Asta sunt dumneavoastră, că cel neprihănit trăiește în neprihănire. Cel ce stă sub ocrotirea celui preanalt, aleluia, și se adăpostește la lipile lui, nu duce lipsă de niciun bine. De ce? Fiindcă Domnul este păstorul meu. Domnul este păstorul tău. Domnul te duce la pășuri verzi și la ape de odihnă. Și mai face ceva. Îți înviorează sufletul și inima când fii zdrobit în casa Domnului. Printr-o cântare, printr-o rugăciune, printr-un cuvânt. M-a dus aminte de cineva când Duhul Sfânt la o rugăciune, acum câțiva ani în urmă, acolo se afla un tânăr și era zdrobit și înșelat chiar de vrășmașul și spunea: e ultima seară care mai vin la adunare, Domnul nu mă iartă. Fiindcă ieșise un om care spunea și fratele că o fățărnicie falsă și spunea: nu mai ai nicio șansă, iadul e a tău. Degeaba vii în casa Domnului. Și Domnul se folosește de oamenii Lui. La ora de rugăciune se folosește la timpul de evangelizare de oamenii Lui. Și de acolo strigă Duhul Sfânt într-un îndemn: astăzi, în seara aceasta, am lăsat o grațiere. Ce minunat e Dumnezeu! Pentru un suflet strigă, pentru o adunare întreagă, pentru un suflet iartă o adunare. Zagobet, Malaga, aleluia. Nu știu cine în seara aceasta care este la răscruce de drumul, nu are nicio șansă. Vreau să vă spun că Domnul poate totul. Domnul poate să-ți asculte rugăciunea și să-ți dea izbăvirea. Cel ce umblă de prietenire și spune, amintea și fratele, adevărul în inimă. Spune-i Domnului tot ce te apasă în rugăciune, nu te rușina de El. Și Dumnezeu în timpul rugăciunii te poate elibera, te poate ierta, te poate, Domnul, dacă dai importanță rugăciunii. Mare putere are rugăciunea Sfinților. Mare putere are rugăciunea celui nenorocit și zdrobit acolo pe bancă. Un cuvânt, spune-i Domnului din inimă. În seara aceasta și Domnul vei vedea că începând din clipa de față va lucra la toate cauzele, slăvit să fie Domnul. În rugăciunea care o vom face, e bine să amintim înaintea Domnului cu toții spre cei bolnavi, cei în suferință. Am fost la spital, la sora care de 3 luni, internată în spital și m-am bucurat. Când am fost înainte, nu vorbeam nimic și credeam cu toții că pleacă. Astăzi vorbești cu ea, se roagă cu tine și numai de Domnul spune, uite, am sunat un vas de lucrare și a tare mult aș vrea să o ajut, să o ajutăm, auzi? O bolnavă de pe pat vrea să ajut pe săracii din România. Și noi care suntem sănătoși am uitat de ei, vorba bine, nu vreau să ajut. Haideți cu toți să ne rugăm în continuare rugăciunile Sfinților, a poporului Dumnezeu, a celui mai nebăgat în seamă, e ascultată de Dumnezeu, slăvit să fie Domnul! Rugăciunea care e făcută în ascuns, o ascultă Dumnezeu. Petru și Ioan, când s-a suit la templu, știți cu toții, pasajul Bibliei acesteia, ei au fost una, aici am vrut să vă aduc, au fost una. Și n-au vorbit amândoi, a vorbit unul, Petru, a vorbit și Petru Ioan.
Dar Ioan a știut că l-are și pe Domnul. Poate că nu avem curajul acesta să spunem, noi nu avem aur și argint, noi nu avem ură și dușmănie, noi nu avem clevetire, nu putem să spunem. Aș putea să spun în dreptul meu, Doamne, eu sunt un păcătos. Nu suntem, sunt un păcătos. Și Domnul Iisus îți va asculta și îmi va asculta rugăciunea. Slăvit să fie Domnul! Să ne rugăm pentru cei bolnavi ca Domnul Iisus Hristos să lase El pace, să lase mângâiere. Poate Domnul să facă lucrul acesta, slăvit să fie Domnul. Și totodată să amintim vasele de lucrare, lucrătorii Domnului Iisus. Să amintim lucrarea lui Dumnezeu. Ca Dumnezeu să lase El unitate în continuare. Ca Dumnezeu să vindece rana poporului. Poate că vei spune, rana poporului este mare și nu te poți implica în luptă. Dar poți să spui, Doamne, frații mei sunt în luptă. Nu am armele pregătite de luptă să intru cu ei, dar fii Tu cu ei. Dacă nu poți să faci nimic într-un popor, într-o adunare, poți să spui ceva Domnului. Slăvit să-i fie numele Lui! Căci cu firea aceasta poți să îmbolnăvești, poți să omori, poți să dărâmi, poți să faci de toate. Dar cu rugăciunea poți să deslegi lanțurile răutății. Mărit să fie Domnul! În inima ta deslegându-se și în inima mea deslegându-se lanțurile răutății, Domnul mă poate și te poate lega într-un lanț al dragostei. Dorim lucrul acesta și îl vrem din toată inima ca Domnul Iisus să lase harul Lui. Ne ridicăm în picioare și aducem înaintea Domnului Iisus cauza bolnavului.